așteptând un final. Dar celor din biserică Dumnezeu le-a făgăduit, umple diavolul cât o vrea, țara noastră e sus. Azi te îndemn biserică să slujești în inimă, biruie prin adevăr orice duh al celui rău. Rupe lanțul ce robesc sufletele omenești, spune azi despre Iisus, El te duce în cerul sus. Uită-te azi în jurul tău, holnele sunt la seceriș, strânge snopii căzuți